Salutare tuturor, bine v-am regăsit la Interviuri Neconvenționale, o ediție specială pentru zilele de Crăciun în care ne aflăm. A fost un an ciudat, ca atare încercăm să aflăm anumite lucruri, nu neapărat explicații, dar niște lucruri, niște meditații ale unui om care a trecut alături de noi prin acest an aparte. Este vorba despre Părintele Visarion Alexa, paroful Bisericii Pogorârea Sfântului Duh, Sfântul Nicolae Militari, în care ne și aflăm și căruia mă grăbesc să-i mulțumesc foarte mult că ne-a primit în casa Domnului, în casa dânsului, și să-i mulțumesc și pentru faptul că e aici alături de noi. Bine ați venit și an binecuvântat și la mulți ani, pentru că suntem într-o zi de sărbătoare. Mă bucur tare mult că zilele acestea le petreceți în biserică, pentru că Crăciunul pentru noi creștini are o semnificație aparte, deși lumea încearcă să-l golească de sensul religios și să-l păstreze doar sub forma aceasta a darurilor și bradului și cam atât. Dar așa este, Crăciunul se petrece în biserică, pentru că aici s-a născut. Așa a început istoria noastră a creștinilor. În biserica de la Betleem, sau în Iesla de la Betleem, care a devenit biserica acum, unde s-a născut Hristos, și de atunci a început istoria noastră a creștinismului, dar nu numai a creștinismului, atenție! Istoria lumii moderne. Pentru că acolo, în Iesla Betleemului, s-a născut toată cultura euro-americană. Da? Spațiul acesta în care noi trăim astăzi este rodul Betleemului. Părinte, o să vă propun o incursiune între prezent și trecut, între Crăciunul de acum 2000 de ani, să zicem, și între prezentul care a fost puțin cam exotic anul acesta. Și bineînțeles că apelez la ceea ce știți, întâmplările dumneavoastră, experiența personală, și am să încep spunându-vă, întrebându-vă cât de ciudat vi s-a părut anul ăsta 2020, sau nu? Să știți că vorbesc cu tineri, foarte mulți tineri, care au vârste puțin peste 20 de ani, și, sau sub 20 de ani, și toți spun că e un an greu. Nu fac școală, nu se întâlnesc, nu au viață socială și, drept urmare, sunt într-o suferință. Eu am prins un pic din ce a fost înainte de 89. Și Crăciunul pentru noi, atunci, era foarte strâns. Adică nu prea puteai să te întâlnești oricum, nu puteai să te manifesti bisericește, colindai prin satul bunicilor, așa mi-aduc aminte că mergeam la colind și erau foarte frumoase obiceiurile de Crăciun, dar cu oarecare restricție, control, adică nu puteai chiar să te manifesti în toată splendoarea Crăciunului, pentru că imediat ți se atragea atenția că e prea mult. De asta spun, pentru noi cei care am mai gustat și din alte Crăciunuri, înainte de 89, cred că totuși o perioadă bună, strânsă, la fel constrângătoare, nu o să avem în casă mulți oameni, pentru că restricțiile de sănătate ne spun lucrul acesta. Noi avem un mod aici la biserică de a petrece Crăciunul destul de inedit față de alți ani, facem slujba afară. Ați văzut că am pregătit un loc în care să putem sta cu toții afară și să putem sluji afară toată liturghia, pentru că biserica noastră, fiind mititică, nu încăpem foarte mult ținea. Și atunci am hotărât să facem afară slujba pentru a evita orice risc. Preoții nu știu dacă vor mai merge cu botezul Domnului, dacă vor mai avea disponibilitatea aceasta, știind că e foarte complicat să intri în casa omului în această perioadă și pe lângă aghiazma sfințită să nu-i aduci altceva sau să iei ceva ca preot de acolo. Și drept urmare, va fi restricționată și perioada și activitățile acestea legate de bobotează. Dar, dincolo de toate lucrurile, cred că trăim în cea mai frumoasă perioadă a României. Vă zic sincer. De ce? Păi, e simplu. Gândiți-vă acum 30 de ani, 40, poate, dacă nu și mai bine, da? În satul bunicilor mei, dacă mi-aduc bine aminte, imediat după 90 sau chiar și înainte de 90, era sărăcie lucie. Pe cuvânt vă zic, adică se trăia foarte greu. Lumea trăiește bine acum în sat acolo. Da?
îi vizitez deseori și, deși bunicii mei au trecut la Domnul, au asfalt, au canal, au apă curentă, au... Nu s-a întâmplat în satul ăla bătut de vânturi și de crivăți de niciodată în istoria lui să aibă astfel de lucruri. Greu, s-au mișcat greu lucrurile. Ar fi trebuit de mult să se întâmple canalul și apa în sat, dar au venit greu, dar au venit până la urmă. Față de acum, să zic, 70-80 de ani, când bunicul meu îmi povestea că oamenii făceau naveta Bacău, satul bunicului meu, la vreo 20 ceva de kilometri, pe jos, domnule. Pe jos, prin pădure, cu opincile în picioare, prin zăpadă, făceai o zi dus, o zi întors, până la Bacău. Nu? Deci, vedeți, eu cred că totuși tinerii aceștia mititei ar trebui puțin să-i ducem într-un muzeu al trecutului nostru proxim, nu foarte depărtat, proxim, și să vadă totuși că, domnule, n-am trăit bine. Acum poate ne simțim strânși, sufocați, ne simțim, țipăm, suntem gură mare. Dar totuși e una dintre cele mai prospere perioade din istoria României, cel puțin, poate și a umanității, dar mai cu seama României, pentru că trăim aici, este una dintre cele mai bune perioade ale României. Avem ditate. Supermarketul e plin, Crăciunul o să aibă pe mâncare pe masă și mă gândesc dacă nu cumva după perioada asta a pandemiei, după ce se va încheia, că bănuiesc că nu mai are viață lungă pandemia, o să urmeze campania de vaccinare, mare lucru dacă nu ne-o repezi noi căpcăuni peste tot, adică și în mâncare, și în distracții, și în băutură, și în petreceri, și în concedii, și în turism. Cred că o să devin niște consumatori teribili după toată perioada asta. Poate, eu știu, cineva s-a gândit, domnule, hai să-i strângem puțin, că după aia își vor da seama ce importante sunt lucrurile și se vor consuma și mai mult. Da? Poate fi și asta, într-adevăr, poate fi un scenariu să regăsești ce ai pierdut. Dar ce ne plictisisem de toate. Într-un fel aveți dreptate, multă dreptate, dar îmi amintesc că în primăvară situația era mai delicat. Știm cu toții, am petrecut Paștele departe de biserică, au existat și niște dispute, la nivel verbal, dar ele au fost. După aceea a venit toamna, iar ne-am confruntat pe tema pelerinajelor, fiindcă există câteva pelerinaje foarte importante și iată, tocmai suntem în posesia unei decizii a justiției care spune nu pelerinajelor cu buletinul, toată lumea are acces. Am trecut prin casnele astea, mi se pare că am devenit mai, nu știu, practici, ca să nu îți folosesc cuvântul inteligent. Eu cred că politicul românesc trebuie să înțeleagă un lucru fundamental. Societatea românească nu este societatea elvețiană sau, mai știu eu, franceză. Sau... Noi am crescut în tinda bisericii. Vrem sau nu vrem, cam asta e istoria noastră. Da? Știu că pe multă lume subțire, cu mațe fine, îi deranjează patrafirul preotului sau busuiocul din mâna preotului. Da? Se simt deranjați dacă preotul vine, să zic, o rugăciune la deschiderea școlii sau la, nu știu, la inaugurarea unui edificiu sau la ziua eroilor. Sau... Se simt foarte deranjați de faptul că preotul e acolo cu busuiocul în mână și zice o rugăciune, o binecuvântare. Dar vedeți, e o grupare de oameni, aș spune, o gura livă, care nu reprezintă întru toate nevoia poporului acesta. Ca să reprezinți poporul acesta român, eu cred că trebuie să-i cunoști bine istoria și ființa, ca să poți să zici, domnule, vorbesc în numele vostru. Dacă nu faci asta, s-ar putea să ai surprize mari. Să ai impresia că poporul ăsta tace și înghite și odată se înrăvește și se scutură. Și vedeți că surprizele sunt mari. Nu cum ne-am fi dorit noi, dar sunt mari surprizele în rândul poporului român, pentru că politica românească are impresia că ăsta e un popor blajin, supus, tace și înghite. Și orice îi face și în orice parte l-ai trage, el se duce că, cum se duce oaia la condusă de funie. Ei, uite că nu se întâmplă lucrul acesta. Da? Așa au trăit românii de mii de ani, cu pelerinaje, cu biserică,
cu viață spirituală. Da, au avut și școală și spital, dar știți că în istoria poporului român școala și spitalul au fost tot în biserică? Da? Deci, vedeți, se pare că totuși biserica, viața spirituală, este o constantă în viața poporului român și, paradoxal, avem impresia că românii care au plecat din țară s-au aclimatizat, s-au adaptat zonelor așa, unde s-au dus. Dar nu e adevărat. Cele mai fervente comunități religioase românești sunt în afara granițelor României. Eu vă recomand să vizitați Franța, Anglia, să vizitați Olanda, state profund descreștinate, în care credința, nu știu dacă mai adună nu știu, 10-20 de oameni, poate la mari evenimente se adună lume mai multă, dar uitați-vă în comunitățile românești. Se slujește în limba română, se cântă în limba română, preotul slujește în limba română, au Crăciun în limba română, au Paști în limba română, își doresc să aibă și tot vorbesc cu tineri, cu oameni plecați peste hotare și toți spun, părinte, avem nevoie de preot între noi. N-au spus că au nevoie de deputat reprezentativ, n-au spus că au nevoie de un senator care să-i reprezinte sau mai știu ce, un reprezentant politic, dar sunt primul lucru pe care îl face o comunitate românească din afara granițelor, înființează o parohie. Da? Deci, vrem, nu vrem, ne place sau nu ne place biserica, este totuși inima comunității românești. N-ai ce să-i faci. E, într-adevăr, face parte din specificul nostru, ca să nu folosim un alt termen, ADN, să zică lumea cine știe ce. Dar, de altă parte, v-aș întreba, anul acesta v-a surprins ceva în mod special? Sau au fost mai multe lucruri care vi s-au părut că s-au impus nouă tuturor? A fost o bâlbă mondială, aș spune, n-aș spune națională, pentru că probleme au fost peste tot, numai în România. Mai ales în prima perioadă a pandemiei, lumea nu prea știu cum să abordeze situația. Da? Nu știam ce efect are, o fi gripă, un fel de gripă, n-o fi, toată lumea așa da cu părerea. Apoi lucrurile au început să se așeze puțin. Da? Acum se știu multe din datele problemei, boala nu mai este chiar o noutate, au început puțin să o controleze. Cred că este un efort foarte mare. Adică nici nu vreau să mă pun în pielea unei autorități, fie locale, fie naționale, fie regionale, poate cum e comunitatea europeană, care trebuie să ia decizii. Vă dați seama, sunt atâtea segmente sociale. Cum o dai, dai în Horeca. Cum o miști, dai în biserică. Dacă o dai mai la stânga, te duci în alte comunități și le strici altora, fie cu artiștii. Toată lumea are ceva de făcut și când vii cu o măsură coercitivă, sigur strici pe acolo ceva rânduieli. E foarte greu. Adică eu încerc să conștientizez și să-mi dau seama că oamenii ăștia chiar au avut de făcut o treabă, aș spune eu, foarte grea. Și nepopulară. Nepopulară. Să-i spui unui om, poartă mască, să-i spui unui om, stai în casă, să-i spui unui om, dezinfectează-te, n-ai voie să faci petreceri, n-ai voie să inviți, n-ai voie să stai în biserică mai mult de nu știu câte persoane. Sigur că nu vine ușor pe gustul omului, obișnuit într-un alt stil. Deci, n-aș demoniza atât de tare autoritățile, n-aș spune doar că e un plan malefic pe care l-au pus la cale unii și alții, ci aș vorbi despre bâlbe. Știți? Bâlbe pe care, la urma urmei, cred că sunt un pic inevitabile, ținând cont de faptul că a fost chiar o chestiune surpriză. Nu știu dacă 10-20 de oameni de pe planeta asta și aștepta la o anvergură de felul acesta legat de pandemie. În România, probabil, autoritățile, ținând cont de specificul nostru
românesc, poate ar fi trebuit puțin să colaboreze mai mult cu biserica, cu bisericile, nu numai cu biserica ortodoxă, cu bisericile, cu cultele religioase din România, și să găsească niște soluții care să nu lezeze nici poporul ăsta, că, domnule, cam atât mai avem, adică biserica este totuși valoarea care ne-a rămas neschimbată de atâtea mii de ani pe pământul ăsta. Da? S-au schimbat multe lucruri pe aici, dar biserica e ceva constant, e ceva cu arome vechi și autentice pentru români. Chiar aici trebuie să ai mare grijă când umbli, că s-ar putea să superi tare poporul ăsta. Da? Și poate dacă vorbeau autoritățile, chemau cultele la masa negocierilor și cu Comisia de Sănătate și să găsească totuși niște soluții viabile pentru români, în așa fel încât să se poată petrece și pelerinajele, să se poată întâmpla și slujbele legate de biserică. Se puteau găsi multe modalități fără să provoci panică și fără să superi, să lezezi atâția oameni care, pentru care, vă spun, slujba, prezența în biserică contează, poate cum contează pentru un bolnav sau pentru un om care are puține sau mai multe probleme psihice, contează prezența medicului sau medicamentelor. Da? Pentru un depresiv care nu și-a medicamentele, e o treabă grea. Nu știu dacă poate ajunge până la apusul soarelui. Da? Așa este și pentru un om religios, să știți. El cu asta se echilibrează. Pentru el venitul la biserică, spovedania, împărtășania, sunt medicamente, nu și le ia, sigur că apare dezordine, apare panica. Păi vă spun, în perioada în care a fost lockdown în România, atunci cu perioada pascală, lumea, oamenii credincioși, toți spuneau, părinte, vrem doar să venim până în ușa bisericii, părinte. Ar fi vrut să ne audă, ar fi vrut să vadă măcar preotul. Vă dați seama ce înseamnă pentru un om care are simțul acesta al echilibrului interior legat de biserică, să iei biserica. Adică părerea mea este că cei care fac astfel de normative sanitare ar trebui să se gândească, domnule, bun, o să avem un popor ocrotit de pandemie, o să fie beteac de depresie și de cine știe ce alte. Sigur, au pus la îndemână telefonul pensionarului, au pus la îndemână telefonul psihologului, au pus la îndemână. Dar dacă pentru omul ăla e important preotul, spovedania și împărtășania, el știe că aceste lucruri au ținut în viață psihică și pe părinții lui și pe bunicii lui și pe... că nu erau psihiatri sau psihologii. Psihologii sunt o chestiune destul de nouă în România, foarte necesară, dar extrem de nouă. Da? Cine a avut grijă de poporul ăsta până acum ca să nu-și piardă mințile? Da? Și cele psihice, și cele spirituale, și direcția, cine? N-au fost medicii, psihiatri și psihologii, ci a fost biserica și preotul. Să dăm cezarului ce al cezarului și să spunem că la începutul lui decembrie autoritățile s-au întâlnit cu reprezentanții cultelor și au reușit să pună la punct un program, o idee care ar trebui să funcționeze cel puțin până în primăvară. Într-adevăr, ar fi fost mai bine să se facă asta mai devreme. Dar o să revin din nou la actualitatea trecută și știu că ați fost cândva jurnalist. Lucru care mi-a plăcut foarte tare, fiindcă solidaritatea de Breaslă a funcționat și aș vrea să vă întreb cum erau vremurile alea cu dumneavoastră ca jurnalist și ați mai făcut, dacă nu mă înșel, și un masterat în științe politice, după care ați trecut la teologie. Cum ați făcut trecerea asta? Deci cum era jurnalismul, cum ați ajuns la teologie și acum sunteți preot al Bisericii Ortodoxe Române? Jurnalismul a început pe vremea când eram deja student la teologie, în anul întâi de teologie, și eram profesor de religie și atunci niște prieteni buni care deja lucrau la Radio România, știindu-mă
au considerat ei atunci că aș avea niște calități de care au nevoie, comunicativ, volubil, aveau ei niște cerințe atunci. Mi-au făcut invitația să vin la Radio România, unde l-am întâlnit pe domnul Valeriu Dăescu, care era redactorul șef de la redacția social-economică a Radio România Actualități. Și acolo a început epopeea mea jurnalistică, pentru că am răspuns de segmentul acesta de viață religioasă la Radioul Național și nu numai, au fost și multe alte aspecte sociale, culturale, pe care le-am reflectat în reportajele făcute la Radio România. Dar din 96, aș spune, până în 2012 am fost la Radio România redactor, unde am făcut muncă de teren, unde am realizat emisiuni în studio. Și marea mea bucurie acolo a fost că radio m-a învățat un lucru fundamental, știți? Neavând televiziunea la îndemână, televizorul te ajută să mai vezi și altceva în afară de oameni, să asculți. Deci la televizor filmezi un copac, o imagine și spune mai mult, nici nu e nevoie de cuvinte. Ei, la radio nu mai e așa. La radio ai nevoie de cuvinte, de sunete și mai mult decât de sunete, de cuvinte. Da? Și atunci am fost obligat să dezvolt o pasiune care cred că a devenit într-un fel o natură pentru mine. Îmi plac foarte mult oamenii. Fiind la radio, am căutat nu neapărat locurile, pentru că locurile nu puteau fi ilustrate, și atunci trebuia să găsesc omul care poate să-mi spună ceva. Asta am făcut. An de zile am căutat oameni prin toate colțurile României și i-am intervievat. Toate aceste interviuri se află în Fonoteca Radio. Oameni care nu mai sunt acum printre noi și care au trecut la Domnul, Părintele Cleopa, Părintele Iustin Pârvu, Părintele Sofian, foarte mult, Părintele Galeriu. Oamenii care fac parte, să spun, din spiritualitatea și mentalul nostru sociocultural. Da? Și pe care, cu ajutorul lui Dumnezeu, dar și cu virtutea asta cultivată de radio, am reușit să-i cunosc. Pentru mine lucrul ăsta a însemnat enorm. Să caut omul care trăiește ce spune și care poate să-mi povestească și pentru ceilalți din istoriile lui de viață, din experiența lui de viață. Asta cred că a fost lucru fundamental pe care l-am învățat doar în radio, cu care am rămas totuși tributar, să știți. Plec în concediu acum prin lume, mă duc prin diferite locuri. Dom'le, nu sunt atât de atras de locuri. Am rămas totuși tributar radioului pentru că atunci când mă duc într-un loc, caut omul. Sunt fascinat de oameni în continuare. Lucru care, zic eu, că îmi aduce și multă durere, dar de multe ori mi-aduce bucurie enormă, pentru că poate la film sau să mă uit la un film sau să, nu știu, la o piesă de teatru are o limită de suportabilitate, nu pot face asta foarte mult, însă să stau în fața unui om și să-l ascult mi se pare un lucru extraordinar. Adică pentru mine un om este ca un univers. E ca și cum ai sta în fața întregului univers și privești tot ce e în el și te bucură enorm de ceea ce vezi. Ori asta simt eu în fața unui om. Când îl aud că începe să scoată din visteria inimii lui și bune și rele, este fantastic. Adică e ceva extraordinar. Am să profit de prezența dumneavoastră și de expertiză, fiindcă aveți experiență și ca laic și ca preot, și am să vă întreb, mai ales pentru aceia dintre noi care ne urmăresc și care poate au, nu știu, anumite piedici atunci când vin să abordeze un preot, care trebuie să fie în fond atitudinea unui om simplu de pe stradă care vine și simte că are nevoia să intre într-o biserică? Cum se vorbește cu un preot? Știți, a fost o chestiune foarte interesantă treaba asta, pentru că noi preoții, și am văzut lucrul ăsta la colegii mei de facultate, am văzut lucrul ăsta la mine, în momentul în care punem reverenda pe noi,
ne formalizăm puțin. Știți? Intrăm într-un fel de rol. Ceea ce e absurd, pentru că de multe ori am auzit la colegii mei preoții, zic, domnule, eu sunt preot cât am reverenda pe mine. Când am dat reverenda jos, nu mai sunt preot. Ei, surpriza e că suntem preoți, cum să spun eu, și pe toaletă suntem preoți, știți? Și în baie suntem preoți. Adică preoția nu e ceva ce poate fi dezbrăcat odată cu haina. Și atunci poate ar fi bine ca noi preoții să nu avem două naturi, știți? Una de acasă și una de la serviciu. Ca naturalețea omului preot să fie aceea, și acasă și la serviciu. Și dacă noi facem lucrul acesta și căutăm un firesc al vorbirii, al relației cu oamenii, eu cred că atunci nu e mare greutate să intri într-o discuție cu un preot. Nu e o mare greutate să abordezi un părinte, să-i spui, părinte, vreau să stăm de vorbă. Da? Deci, cred foarte mult că în preot este imaginea lui Hristos și de aceea e bine să purtăm reverenda și să avem o înfățișare asemenea lui Hristos. El însuși, Hristos, avea barbă, avea o haină lungă și noi, într-un fel, încercăm să ne apropiem, să-l imităm pe El, noi preoții. Dar știți că dacă citiți Evanghelia, vedeți că Hristos e foarte abordabil. Da? Toată lumea trage de El. În Evanghelie, toată lumea se duce lângă El. Iisuse, am nevoie de cu tare lucru. Uite, vindecă-mi fiica, vindecă-mi fiul. Iisuse, ajută-mă. Iisuse, iartă-mă. Iisuse. Adică abordări directe, interpelări directe și lucrul ăsta nu l-a deranjat vreodată pe Iisus. Adică, dimpotrivă, El era tot timpul între oameni. Tot timpul era cu oamenii. Rare ori spune Evanghelia, se retrăgea în singurătate să se roage. Dar în principiu îl găsim mereu între oameni, la masă, stând de vorbă, în sinagogă, mereu înconjurat de oameni. Un preot care nu se simte bine între oameni, sau oameni care nu se simt bine lângă preot, acolo e o dificultate mare. Fie în oameni, fie în preot. Da? Eu n-aș vrea vreodată să provoc în vreun om din jurul meu un sentiment de respingere, fie el și ateu, sau indiferent de ce credință ar avea. Când nu eram în pandemie și aveam întâlnirile noastre de aici, de la biserică, avem o seară, marțea seara, la ora 20, acum le-am suspendat, le-am trecut în mediul online, pentru că ce să facem? Reguli, noi reguli. Dar ziua de marți seara se numea Seara Porților Deschise. Era invitată toată lumea. Adică fie practicanți de yoga, fie musulmani, fie evrei, fie creștini de alte facturi. Deci erau invitați și veneau, da, în biserică să discutăm, să putem vorbi firesc. Să putem vorbi de la inimă la inimă, de la suflet la suflet. Să nu punem între noi ziduri, bariere, să nu ne împingem unii de pe alții de pe harta umanității. Tu nu existi. Tu nu existi, tu nu existi, tu nu existi. Ba nu, există în toți. Important e să ne întâlnim, să vedem că suntem oameni, cu toții, și să reușim să inițiem dialog unii cu alții, firesc, nefățarnic, neviclean. Da? Dacă facem lucrul acesta, eu cred că lumea se face mai bună. Lipsa dialogului dintre autorități și biserică, dintre diferite partide, lipsa de dialog dintre oameni, dintre comunități, deci provoacă multe accidente și înfierbântă mintea. Putem spune că lipsa acelor seri de marți a dus la apariția acestei cărți, Ortodoxia, Antidot al Sufletului Întristat, pe care ați scos-o anul acesta. Da. Înțeleg că e foarte recent. Este foarte recentă. Este o carte apărută la editura Doxologia în prelungirea unei alte cărți. Ambele cărți sunt întâmplate aici în biserică, sunt două cărți vorbite. Tinerii le-au transcris și le-au editat cu ajutorul domnului Mihail Neamțu, cel care este și coordonatorul acestei colecții de carte la editura Doxologia Mitropoliei Moldovei și Bucovinei.
Într-adevăr, este o carte nouă pentru că a apărut în perioada aceasta în care toți am zăcut, dacă nu de boală de tristețe, de anxietate. Da. Și poate fi, într-un fel, dacă pe tinerii de aici de la biserică i-a ajutat, poate fi un manual de supraviețuire într-o astfel de perioadă grea, în care nu prea știi cum să faci, ce să faci. Eu chiar cred că omul de astăzi, timpurilor noastre, anului acesta al pandemiei, domnule, eu cred că este foarte greu, dar nu este greu de viață, ci este greu de avalanșa de informații care se varsă asupra lui. Vaccinul e bun, ba nu e bun. Are reacții adverse, ba n-are. Dacă nu te vaccinezi, nu te salvezi. Dacă te vaccinezi, ar putea să mori. Deci, știți cum? Deci, e un noian de informații și de tot felul de specialiști care mai de care se revarsă peste tine și îți spune ce să faci. Până acum ceva vreme în urmă, era suficient să deschizi WhatsApp-ul și să primezi 10 mesaje în care tot felul de profesioniști, fără să le știi numele, fără să știi cine sunt, dădeau tot felul de sfaturi. Fii atent, fă așa, pentru că lumea se va schimba, China invadează Europa și tot. Niște regii și niște povești spuse atât de cutremurător, încât om întreg la minte să fii și tot te parcă te furnică pe spate. Nu? Ați devenit, nu știu dacă vă dați seama, un specialist, fiindcă aveți pe lângă acest manual, ați propus ceva ani în urmă, dar nu foarte târziu, un ghid de supraviețuire urbană. Da. Aveți ceva care vă îndeamnă, aveți, nu știu, un fel de furie interioară care vă face să ne spuneți nouă celorlalți anumite lucruri, așa e? Nu știu dacă e tocmai lucrul acesta. Vă zic un fapt simplu. În 1995, am venit în București să-mi fac școala. Venisem din Bacău, am dat la Facultatea de Teologie, un oraș față de Bacău, față de felul meu mai așezat, mai leneș, da, din urbea băcăuană, nimerit în București, dintr-o dată m-am simțit expus. Dintr-o dată nu mai știam ce să fac, cum să abordez lucrurile. Mi s-a părut că orașul mă strivește. Nu știam în cine să am încredere, cum să abordez lumea, nu știam unde să mă duc să-mi liniștesc sufletul, unde să mă duc să mă distrez, unde să mă duc să fiu totuși protejat, să nu mi se întâmple ceva. Mama, când am plecat la București, mi-a spus, ai grijă că nu cumva să te droghezi sau să te apuci de băut, de fumat, de făcut cine știe ce treburi, că am auzit că la București cam așa se trăiește. Domnule, mama o fi ea învățătoare de sat, ca preda la sat, dar să știți că cam are dreptate. Viața de București cam asta presupune. Dacă ești tinerel și fără spaime mari, adică nu te temi nici de droguri, nici de țigări, pleci cu gândul, lasă, domnule, le controlez eu. Sunt foarte mulți tineri care consumă marihuana. Da? Am cunoscut în lumea jurnaliștilor foarte mulți oameni care consumă alcool, cantități industriale. Oameni care nu puteau intra în direct la radio dacă nu sorbeau 3 sferturi de vodcă. Ce e asta? Oare nu se poate și altfel? Oare nu se poate să avem în noi o putere sau ceva în noi care să ne poată susține și fără să folosim aceste surogate care îl consumă total pe om? Mor de tânăr, domnule. N-apuci 60 de ani dacă treci pe astfel de stimulente. Și atunci e nevoie de un ghid de supraviețuire urbană. Și nu sunt nici dispus să plec din oraș. Pentru că, la un moment dat, printre tinerii de vârsta mea, de după anul 2000, apăruse conceptul acesta de cartier, sat, sau mai ceva, comunitate retrasă în munți, da? Ne luăm copiii, ne luăm nevestele, soții și ne retragem în munți să trăim autentic și echilibrat.
Dom'le, s-a mai încercat treaba asta în istoria creștinismului. Dar iată, în secolul IV, Sfântul Vasile cel Mare, Sfântul Ioan Gură de Aur, s-au întors în oraș, în cetate și au spus nu, și cetatea este a lui Dumnezeu. Trebuie să o păzim. Eu cred că există un creștinism urban, cred că există o modalitate de a face față tăvălugului urban, cred că se poate trăi sănătos și cu sens aici în miezul orașului. Important e să ai locuri, spații, oameni cu care să rezonezi, să poți să fii în aceeași armonie și să poți să întemeiezi o comunitate frumoasă. Uitați, noi aici în comunitatea noastră, dacă, de exemplu, eu astăzi am treabă, împreună cu soția mea trebuie să mergem nu știu în ce loc, n-am ce face cu copiii, am 3 copii și o pisică. Da? N-am ce face cu ei. Deci cine are grijă de copiii mei? Eu am treabă. Am tot curajul să iau copiii mei și să-i dau vecinei noastre din proximitatea bisericii, da? Doamna Nina, doamna Stana, doamnele din jurul bisericii sau o familie de tineri care să spună, părinte, lăsați copiii la noi astăzi, că noi îi hrănim, avem grijă de ei, faceți-vă treaba, vă întoarceți și îi luați. Știți de ce se întâmplă lucrul ăsta? În București e aproape paradoxal că ai curajul să-ți lași copiii în grija unei alte persoane. Locul în care probabil în București dispar copiii. Uite, n-am făcut o statistică să văd cam care e rata de dispariție din orașul ăsta a copiilor, dar uite, noi avem o comunitate în care avem o grijă teribilă unul față de altul. Și o încredere unul în celălalt. Cum credeți că a luat ființa această comunitate? Zi de zi am învățat acești oameni să supraviețuiască într-un loc extrem de viciat. Da? Unde aici te vinde vecinul, aici te bârfește oricine, aici stă toată lumea să-ți facă numai rău, te împinge pe stradă, îți aruncă mucuri de țigară în balcon. Bucureștiul e greu. E un oraș greu de trăit și poluat. Ei, în locul ăsta poți să faci un colț de rai, domnule. Eu zic că noi avem aici un colț de rai. Da, aici în zona Politehnicii, ca să precizăm. Dar sunteți și tată la 3 fete. Aveți temeri ca orice tată? Și dacă da, cam care sunt alea? Da, am temeri mari și dintr-un singur motiv. Este foarte greu să faci față. Haideți să spunem așa. Sufletul copilului este ca o cetate. Ei, pe cetatea aceea sunt mai multe entități care se luptă. Și eu mă lupt, sunt copiii mei. Și eu mă lupt să le țin sufletele ocrotite și să înțeleagă că fără viață spirituală un suflet e pierdut. Dar numai că în lupta aceasta nu sunt doar eu. Copiii sunt puri. Sunt nevinovați. Ei vin cu sufletele, aș spune, ca zăpada, curate. Și au nevoie să fie aceste suflete educate, cultivate. Eu încerc să fac lucrul acesta. Școala, la fel, încearcă să facă. Cu problemele ei școala. Cu marile ei probleme. Dar pe lângă școală mai există o altă entitate numită societate. Nu știm unde e adresa ei, unde stă, că ar fi simplu să știm. Da, e peste tot. Societatea care pune o presiune uriașă asupra pe copilul meu. Da? Aici e marea artă, să poți să-ți faci sau să-ți educi copilul în așa fel încât să poată face față acestei provocări uriașe care are cea mai mare pondere în viața lui. Copilul e impresionat de oraș. Copilul e impresionat de colegii care fumează, care beau, care se îmbracă într-un anumit fel. E mai puțin impresionat de mine, care mă îmbrac în reverendă. Da? Copilul, dacă nu se face ca cei din societate, asupra lui se vor pune niște tensiuni uriașe. Bullying. Deci aici este marea provocare
în care, domnule, fără niște politici sociale foarte clare, nu facem decât să creștem o societate care are ca bază și ca mod de viață bullying-ul. Noi ăștia mari, pentru că nimeni nu s-a ocupat de noi în copilărie să nu facem bullying, îl facem, domnule, la televizor, pe stradă, în casă. Noi ăștia mari de 50-60 de ani, deci suntem profund dedicați bullying-ului. Terorizăm lumea în jurul nostru. Da? Dar de ce? Pentru că nu au existat politici sociale care să ne ajute să educăm firea asta nărăvașa a noastră și egoistă. Da? Părinții noștri au încercat să ne dea cei 7 ani de acasă, dar aduceți-vă aminte, cheia de gât și ieși pe stradă, pe conducte, toată ziua. Da? N-a ținut loc de viață, să spun, de educație. Strada nu te educă. Da? Avem nevoie de proiecte sociale în care face parte și biserica și ar trebui să se implice mai mult. Și aici vedem rostul profesorului de religie. Profesorul de religie ar trebui să aibă pe prima lui, ca prima misiune în școală, lupta anti-bullying. Aveți dreptate, nu vă pot contrazice. Ne apropiem însă de finalul emisiunii și aș vrea să încheiem cu o idee legată de zilele de Crăciun, poate chiar cu o rugăciune pentru unul altul care simte că o să aibă nevoie de ea. S-au întâmplat multe lucruri pe pământul ăsta, să știți. Războaie, boli, molime, morți, oamenii mor. Nimic nou sub soare. Poate pentru noi, cei din timpurile acestea, ni se pare că trăim ceva nemai văzut și nemai întâlnit. Pentru cei mai în vârstă, știu că au trecut prin lucruri grele, foamete. Tata îmi povestea că în copilărie, când a fost foametea cea mare, mâncau ștevie fiartă și cu pământ, cu humă. De ce? Ca să umple burta. Deci au fost vremuri tare grele și aici, în neamul ăsta românesc. Și cu toate astea, iată-ne astăzi, ajunși în cea mai frumoasă și cea mai prosperă perioadă a României. Aș spune că trebuie să fim optimiști, cu gândul și cu mintea spre nașterea lui Dumnezeu, care este unică în toată istoria umanității. Este singura veste cu adevărat nouă și cea mai bună, singura știre cu adevărat nouă, nemai întâmplată pe pământ. Și asta arată marea iubire a lui Dumnezeu pentru noi. Să vii într-un loc în care nimic nu merge, să locuiești cu oamenii ăia, să trăiești cu ei, în valea plângerii, în iad. Mie mi se pare o dovadă extraordinară de iubire. Cine și-ar lăsa confortul casei lui să meargă să trăiască cu unii în sloată și în noroaie? Ei, Dumnezeu a făcut-o. Și-a lăsat confortul casei lui cerești și a coborât cu noi aici pe pământ, în peștera Betleemului, și din peștera Betleemului i-a învățat pe oameni cursuri de supraviețuire, cum să facă față acestei provocări uriașe care înseamnă lumea. Mulțumim foarte mult, Părinte Visarion Alexa, a fost o plăcere. Și vouă, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, nu ne rămâne decât să vă urăm sărbători frumoase și un final de an cât mai bun. Toate cele bune și aveți grijă de sufletele voastre.